Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, la emisiunea noastră Cealaltă și Viața. În seara asta l-avem alături de noi pe Adi Bezna, pe bunul meu prieten Adi Bezna. Bine ai revenit pe canapeaua Confluenței. Mă bucur, bună seara, sărut mâna, doamnelor și domnișoarelor, bună seara la toată lumea, oriunde ați fi. Mă bucur această canapea, mă bucur acest stat, să zic, știi? Pentru că pe locurile pe care le-am împărțit, de multe ori au ieșit la iveală gânduri, idei. Și emoții frumoase. Și emoții frumoase. Cine sunt cei doi în plus în platou? Doi sunt de fapt trei. Unul l-am trimis alături de un om foarte drag. Și cei doi sunt prietenii mei care mă însoțesc pe unde plec și pe unde cânt și pe unde sunt cu oameni. Primul a fost Gâlmă. Gâlmă e un personaj celebru în lumea desenelor animate, dar pentru mine e mai mult decât atât. E un prieten, nu pot să-i spun, dar e o ființă, să zic. Pot zic, e o ființă cu care de multe ori poate apuc să vorbesc mai sincer decât chiar cu mine. Știi? Dar Gâlmă e interesant ca idee. Da, Gâlmă e ceva mic. De multe ori noi oamenii uităm să ne bucurăm de lucrurile mici. Atunci am spus că am nevoie de un lucru mic care să-mi aduc aminte tot timpul chestia asta. Și i-am zis Gâlmă. Într-o lume atât de netedă, când dai peste o gâlmă te trezești, deschizi ochii și spui ce s-a întâmplat. Mă deranjează. Poate nu. Poate în momentul în care te trezești îți dai seama că nu deranjul e sentimentul principal pe care îl simți. Gâlma te face să te uiți mai repede la tine. Da, da. Poate îți dă certitudinea aia că ești împiedicat și n-ai văzut. Poate că ești indiferent și ai trecut pe lângă ceva care trebuia să te scoată din amorțeală, știi? Să te facă să te simți viu. Convenisem împreună să denumim emisiunea între golăneală cu ghilimele și iubire. Nu golăneala din iubire. Golăneala din lume, din viață, să zicem așa. E o temă în care se mișcă toți oamenii, de fapt. Noi discutam înainte de a face emisiunea, pentru că ne-am întâlnit la o cafea adevărată. Și hai să marcăm momentul de astăzi. Ne-am întâlnit astăzi, joi. Astăzi, joi. Nu contează ziua. Data. Joi de după miercuri. Joi de după miercuri, înainte de luni, când va fi emisiunea acasă. Acasă la prietenii de emisiune și la... E important câteodată să marchezi anumite momente ca să nu uităm. Ca să nu uităm. Uite, astăzi când stăteam cu tine la cafea, am trimis un mesaj unui om din viața mea și am spus în felul următor. Pe care îl iubești? Pe care îl iubesc. Și am spus în felul următor. Am atâtea amintiri pe care încă nu le-am petrecut cu tine. Și de-aia mă gândeam că e bine să spunem că suntem joi înainte de... Înainte de vineri. Înainte de vineri și... da. Iubești? Da. Nu e așa că ți se pare important ca sentimentul ăsta să existe în viața fiecăruia tot timpul? Noi discutam înainte de emisiune că în momentul când nu mai iubești, ești mort. Sau ai murit. Chiar dacă pășești, dacă mergi, de fapt ești un cadavru care pășește. Un programat, da. O dronă. O dronă. Cuvânt vechi românesc, da. Dronă. De după 90. De după 90. Cuvânt vechi românesc de după 90, dronă. Și... neutru. O dronă, două drone, substantiv neutru, da. Nu e feminin, e neutru. Avem unul care confundă chestiile astea cu foița de turnesol. Am auzit. Dar trăim vremuri interesante. Apropo de golani, nu? Da, de golani. De... Golani au început frumos în piața universității după Revoluție. Aia au fost golanii originali. Și original, da. Și după aia cineva a pus o pecete pe ei și așa mai departe. Era bine dacă acei golani de atunci deveneau oamenii serioși de astăzi, care să conducă, să facă, să dreagă, să împartă idei, iubire, păsare, pentru că trăim într-o lume de nepăsare.
Ne amintim că totuși perioada până în 94 a reprezentat o perioadă de multă fierbere a societății civile, ceea ce nu se mai întâmplă astăzi. Nu mai avem acel reper, entuziasm, poate. Da, și acea sită care să oprească mizerile, să le decanteze și să ne permită nouă tuturor să mergem mai departe. Au avut grijă unii să importe sau să creeze site atât de speciale încât să facă altceva dintr-un vis sau dintr-o posibilă stare de România, ca să zic așa. Și să ne aducă la indiferență. Exact. Spuneam o chestie, că mi-ar fi plăcut ca în emisiunea asta, noi doi, să avem un tricou cu Che Guevara pe piept. Da. Eu am unul acasă, dar e la baie, nu l-am mai spălat de foarte mult. O să facem altceva, când o să ne mai întâlnim iarăși în emisiune, să venim cu câte un tricou cu Che Guevara. De ce Che Guevara? Că până la urmă discutăm între noi, dar se vede acasă, știi? Și... Nu omul Che Guevara, ci simbolul Che Guevara, a revoluționarului, a omului care mișcă lucrurile și arată vitalitatea din mintea și sufletul unui om. Cred că asta e. Da, vorbim despre stare de spirit până la urmă. Poate unii oameni care se uită au impresia și judecă în același timp faptul că poate părem așa un pic mai de deasupra lucrurilor, dimpotrivă, eu vreau să spun că nu mai boem, poate unii vor judeca greșit și vor spune s-au găsit și ăștia doi să vorbească despre lucruri atât de importante și când am spus între golăneală și iubire, de fapt vorbeam de acea veșnică trecere a omului între felul lui lumesc de a trece printre oameni, prin viață, prin cele realități și totodată de felul lui de a trece cu el însuși, să nu greșesc gramatical așa, să treacă împreună cu el însuși. Dacă ai vrea să fie ai vremurilor, zici cu el însăși. Cu el însăși, da. E o trecere foarte frumoasă. Și dacă stăm și ne gândim bine atunci când folosim un organ foarte la îndemâna noastră, ochii, un organ, ochii, știi? Dă seama că ei acoperă un unghi foarte mare de viață. Fapt, prin ochi, prin fața ochilor ne trec, din spatele ochilor privim și așa mai departe. Și e frumos să-ți închipui că nu treci oricum prin lume, prin viață. Spuneai mai devreme despre faptul că la un moment dat devenim morți, devenim drone și îmi place să cred că iubirea, și când mă refer la iubire nu o cataloghez doar poetic, să spun iubirea, vorbesc de iubire ca mod de a îmbrățișa viața, de a iubi pe Dumnezeu și de a iubi pe cei de lângă tine, într-un fel. În momentul în care iubești, ești viu și asta contează. Despre această stare de viu, cred că putem vorbi, putem împărtăși astăzi gânduri între golăneală și iubire, exact pe starea asta de viu. Ai pregătit o surpriză. Pregătită în sensul că n-ai pregătit-o. Când ne-am întâlnit, mi-ai spus că simți nevoia de a-mi spune ceva. Da. Am să-ți spun acel ceva printr-un cântec. E un cântec opus acum câteva zile. Încă nu s-au adunat prea multe zile ca să spun că e târziu sau e un cântec. E un cântec care încă nu știu exact cum să-l cânt, dar e un mod de a-ți spune cam ce s-a întâmplat de când nu ne-am văzut noi în ultima vreme, să zic. Noi ne întâlnim foarte rar. Ne întâlnim, ne omenim, strângem mâinile, ne pupăm, ce mai faci, cum ești, ce s-a mai întâmplat, cam pe unde ai fost, ai fi vrut să fii și n-ai fost sau n-ai fost chemat, tu ce ai mai făcut, cum e viața, cum e asta și ajungem tot la dragoste, tot la bucuria de a împărtăși niște gânduri. Să încerc să-l cânt. Nu i-am dat încă un nume. Hai să-i dăm un nume după ce-l cânti. Sper să-l cânt bine. Norii ăștia ca o pată pe cămașa mea de mire, unde sunt așa subțire ca o ață, ca o fată. Norii ăștia cu cravată
cu costum și buzunare, unde intră câte o zare și un albastru câteodată. Norii ăștia care plâng pe obrazul unor păsări care zboară înțelesuri unde eu rămân nătâng. Norii ăștia prinși în seară ca un cui ce vrea să-și bată inima și viața toată într-o nu știu care seară. Eu agăț în mine un cer ca pe un perete plin cu albastru și senin și cu soare la rever. Eu agăț în mine un cer ca pe un perete plin cu albastru și senin și cu soare la rever. Norii ăștia care trec cu statistici fără număr peste oameni fără umăr unde cifrele petrec. Norii ăștia se dezbracă până când rămâne noapte, până când lactea în lapte e un prunc care se îmbracă. Norii ăștia sunt ai mei și mă leagă între pământuri unde nu mai sunt nici gânduri, unde florile au tei. Eu agăț în mine un cer ca pe un perete plin cu albastru și senin și cu soare la rever. Eu agăț în mine un cer ca pe un perete plin cu albastru și senin și cu soare la rever. Eu agăț în mine un cer într-un colț de curcubeu unde numai Dumnezeu se închină și eu sper. Frumos. Am stat și m-am gândit la... când l-am scris, nu găseam ultima strofă. Prima dată am scris eu agăț în mine un cer ca pe un perete plin cu albastru și senin unde doar zidarii sper. Și după aia am spus, unde gramatica din mine, zic, unde doar zidarii speră. Și am zis, unde doar zidarii sper. Eu agăț și am ajuns la soarele la revel, la peretelui care... Frumos. E un cântec matur. Îți spun cum l-am simțit eu. Deci un cântec de o maturitate extraordinară. Simbolurile sunt fantastice și textul arată că iubești mult. Da, am trecut prin două iubiri în ultimul timp, în ultima vreme, dacă pot să zic așa. Și nu vreau să mă amăgesc sau să vorbim despre un cuvânt care capătă anumite dimensiuni denaturate, nu? Pentru că iubirea e o stare de tine care îți aduce foarte multă pace și te liniștește. Te împacă în primul rând cu Dumnezeu, e un lucru frumos. Pentru că nu te simți vinovat de ceva. Dumnezeu nu e cineva care așa vine cu saperul și când faci câte o greșeală tai câte o bucățică. Că Dumnezeu ne-a lăsat așa cum suntem noi. Și... Un bun prieten de-al meu spunea că iubirea justifică toate gesturile. Da? Da, indiferent ce gest faci, are o justificare. Când nu iubești, gesturile alea ți se par imposibile sau ieșite dintr-un anumit reper. În momentul când iubești, orice gest are o justificare. Nu e așa că... La fel cum golăneala nu are nicio justificare. Golăneala nu are nicio justificare, pentru că nu are un reper, nu are
o entitate care să o ducă spre celălalt aspect al iubirii. Iubirea te duce într-o altă etapă, clar viziunea, limpezimea, liniștea. Când ești tânăr, nu apuci să trăiești a doua etapă, pentru că sângele în tine fierbe fantastic. Dar în momentul când trăiești a doua etapă a vieții, intri și în a doua etapă a iubirii. Capacitatea de a vedea limpede lucrurile, de a te așeza, de a le trăi cu o altă blândețe. În general, când suntem tineri, trăim tumultos, așa-i? Dar da, suntem, da, peste 30-35 de ani, sau cum suntem noi trecuți de 4, 40, de 4 vedem că lucrurile capătă o altă dimensiune, vedem lucrurile mult mai frumos. Ziceai că iubirea te face frumos. Da, războinic, între ghilimele vorbind, când suntem tineri, sunt mulți berbeci noi care bat la fel de porți. Cred că la un moment dat, când înțelegi rostul curat al războiului cu tine, uneori porțile astea se deschid într-un fel în care îți dai seama că nu ai cucerit nimic, ci doar faptul că ai ajuns într-un loc unde sufletul tău trebuia să fie, știi? Cam așa zic că... Tu ce titlu i-ai dat cântecului? Că eu am ales un titlu. Nu i-am dat niciun titlu. Simbolul e clar, sunt norii. Norii care vin și care fiecare prinde câte o dimensiune în funcție de starea pe care o trăiești. De fapt, chiar îți povesteam înainte de emisiune că în cultura orientală norul este un simbol fundamental. Ei tot povestesc în poeziile lor, în poemele lor, de nori albi. Nori albi, albul care înseamnă puritate, capacitatea de a cuprinde tot. Norul care poate fi interpretat și ca o ceață care acoperă orice formă și o cuprinde ca o plapumă. Nori care oricând se pot transforma în mai negri, mai tumultoși, mai cu fulgere. Orientalul vede norul cu neutru. Nu-l vede alb sau negru. Pentru el toți norii sunt albi. Indiferent de culoare. Eu când cântai versurile astea, m-am gândit la... Mi-a stat pe limbă un titlu, un nume de cântec, Norii ăștia. Norii ăștia? Să rămână norii ăștia atunci. Și sună chiar bine, norii ăștia. Oricum fiecare strofă începe cu norii ăștia, norii ăștia, norii ăștia. Sau ăști nori. Ăști nori. Ca să fie mai neauș. Mai neauș, ăști nori. Ăști nori. Sunt ai noștri. Da. Da, norii ăștia sunt ai mei. Și mă leagă între pământuri. Vezi tu, poate că neîntâmplător norii sunt un pic mai înalți decât oamenii, știi? Sau trec prin niște drumuri și un pic mai înalte decât trecem noi oamenii. Ai spus că te cuprind între pământuri. Da, mă leagă. Te leagă. Fără să vrei, ai ajuns la o filozofie, la o profunzime, fără să vrei, în sensul că, necăutând ca poezia să aibă o filozofie, frumusețea, iubirea din tine ți-a inserat, de fapt, arhetipul filozofiei, într-adevăr, omul e prins între două limite. Și Biblia spune că lumea e între cele două tării ale cerului. Așa este. Trăim între cele două dimensiuni, aceea infimă și aceea macro. Acolo e dimensiunea noastră. Între alea două trăim. Între mic și mare. Între mic și mare. Acolo e omul. Unde noi nu știm să fim mijloc câteodată. Exact. Din păcate. Știi cum e? Între goleneală și iubire, din punctul meu de vedere, pentru ceea ce am putea discuta, pentru ceea ce am văzut și ne doare, sau pentru ceea ce am văzut și ne pasă. Ne pasă, nu ne doare, ne pasă, ca să nu le arătăm că ne doare. Așa. Nu e neapărat o temă care s-ar putea duce înspre politic sau înspre social sau înspre... Eu clar am zis că oamenii sunt cei care fac lucrurile să se întâmple, să se nască. Am pomenit în emisiunea asta cu tine, am zis de vreo câteva ori numele lui Dumnezeu. Și vreau să spun că mi-e foarte drag să zic și mă gândesc de multe ori, exact din pricina faptului că îmi doresc o altă trecere prin viață, să fiu altfel, să nu mă mai împiedic de lucruri care dor. Și cauzale, care să te ducă dintr-o cauză în
alta. Timpul este foarte scurt. Mi-aduc aminte acum câțiva ani buni, chiar râdeam cu colegii noștri afară, că când povesteam ceva și eu când eram mic. Da, s-au întrebat oamenii. Ai fost și mic? Și... Când ai fost tu mic? Așa. Pe vremea când eram mai tânăr, mi se părea o eternitate între vineri și luni. Vineri era evadarea înspre vineri era momentul de fractură. Era momentul de fractură când începea ceva pe care l-așteptam să fie foarte lung. Venea și sâmbătă, care era o zi foarte frumoasă, pe care venea duminică până spre seara, așa, când seara de duminică mi-aduce aminte că a doua zi e luni și o luăm de la capăt. Tare mi-era drag sentimentul ăsta de vineri până duminică seara. Am impresia că e o eternitate. Și acum zilele și timpul, dovedit și științific până la urmă, s-a scurtat, totul se scurtează. De ce să trăim în viața asta datori la atâtea lucruri care nu aduc niciun fel de pace în noi sau niciun fel de câștig, să zic, câștig între ghilimele. Nicio dobândă de bine, nicio dobândă de dragoste. Dobândire, da. Nicio dobândire, mai bine decât dobândă, nicio dobândire de bine sau de dragoste. Și de multe ori ți-am spus, oamenii judecă, poți să cazi în latura aia, când cineva te poate judeca și să spună ce-s cu astea și cu astea. Nu e nimeni mai deștept decât altul. E o șansă pentru toată lumea între golăneală și iubire chiar să fim un pic mai îmbrăcați, un pic mai frumoși, un pic mai oameni, de fapt, și să înțelegem că, de fapt, prin iubire toate lucrurile vin altfel. Și ne deschid și cu totul alte orizonturi și avem șansa să ne uităm mai mult în sus și să vedem mai mulți nori albi și așa mai departe. Cam așa cred că ar trebui să fie. Pentru că dacă toate lucrurile s-ar strecura, apropo de strecurătorile de care spuneai mai devreme, alea prin care unii au făcut și au ales și au cernut, și o să se vadă mai târziu, deschid paranteză, ce vânturi, ce semințe, ce pleavă și așa mai departe. Ce ziceam? Zi-mi pic, că eu vorbesc mult de la una la alta și câtă pleavă. Așa, vorbeam de strecurătorile astea care... Putem să dăm banda înapoi, să continui fraza, că am pus paranteză și am uitat. Nu dăm înapoi. Nu dăm înapoi. Pentru că noi nu mai amintim că filozofia noastră, ci că înainte era mai bine. Da. Chiar mergem numai înainte. Povestea de iubire. Iubirea care are capacitatea de a te transmuta. De fapt, ce am văzut în tine în ultimul timp. Tot timpul când ne întâlneam, mereu aveam impresia că te văd din ce în ce mai matur, din ce în ce mai matur, din ce în ce... Astăzi, când mă întâlnesc cu tine, nu te văd din ce în ce mai matur, te văd transmutat. Într-o altă dimensiune a valorilor, a trăirilor, printr-un sentiment extrem de simplu de trăit, care nu costă bani, care nu costă efort și care nu e dus de Uniunea și nu are nevoie de know-how. Nici de Uniunea Europeană, și nici de... un sentiment care te relevă în ceea ce ești tu a fi. Fii ceea ce ești. Spuneam la un moment dat, când discutam astăzi, fii ceea ce vrei să fii. Ceea ce vrei să fii. Sau încearcă întotdeauna ceea ce crezi că nu poți să faci. Sau, cum zicea Che Guevara? Despre lideri. Despre lideri. Spunea că nu liderii nasc popoare, ci popoarele nasc lideri. Luăm o pauză de publicitate? Da. Luăm. Cât? Atât de puțină. Atât de puțină.